Bună, bebe de 3 luni care doarme doar 20-30 de minute ziua? Uite ce poți face. În primul rând vreau să-ți spun că este ceva normal, dar există și anumite trucuri, să zic așa, care te pot ajuta. Dacă știi cum funcționează lucrurile, poți să înțelegi puțin mai bine. Un ciclu de somn durează aproximativ 30-45 de minute. Dacă bebe se trezește după jumătate de oră, nu înseamnă că este ceva în neregulă. Însă, dacă aștepți prea mult până doarme, el deja ajunge obosit și poate dormi mult mai puțin. Practic intră în suprastimulare. De asta este important să ai grijă și la perioadele de veche. Calul care stă treaz. Undeva la o oră și jumătate, ore 40, spre finalul zilei, adică chiar înainte de culcare puteți ajunge poate chiar la 2 ore, ore 45. Este important la mediul de somn să aveți întuneric, zgomote albe constant, sacul de dormit ajută mult, poate leagă chiar mai bine ciclurile de somn, deoarece este o senzație de siguranță. Și încă un mic truc, ca să-l ajuți un pic să facă tranziția între cicluri. Dacă știi că se trezește mereu după 30 de minute, poți să mergi lângă el cu 5 minute înainte și vezi dacă poți să-l ajuți să doarmă la loc, cu mângâiere, cu o mână pe piept, cu legănare ușoară. Somnurile scurte sunt normale până pe la 5 luni, dar cu pași simpli poți să le prelungești. Dacă vrei mai multe soluții concrete, dar blânde, găsești ghidul complet 0-4 luni, e linkul din bio.